ai pentru mine? Nu știu. Zi-mă serios dacă e pentru mine. Nu știu. Is this a candy machine? Ok, o să fie mai mare. Așa. Bascula. Te jur mâini. Da, da. Și acum lasă așa. Cât de tare e! A, pe aia de furcă, nu? Triple clamp, da? Da. Mă dai peste tot perfect. Cu un bun de Enzo, care nu de luni până